Vai de mine, ce culoare ai făcut, drag! Ai învățat să faci și aperol? Pe aia ușor, ușor îi dresezi. Să modelează după tine. Îl dau exemplu pe harakiri ăsta care n-are niciun Dumnezeu până la urmă. Așa că astăzi n-am muncit degeaba. Mă duc eu să trăiesc în Italia de dragul Italiei. Că habar aveam eu ce e Italia și cum arată Italia și cum este economia Italiei pe timpul când am plecat eu din România. Am plecat cu ochii închiși și mă bag și eu ca muscan lapte, ca să nu zic altfel, în discuția despre pe urmă vă duceți acasă în România după ce ați fost în vacanță și vă încălțați cu fesul. Hai mă să fim serioși. Bună dimineața, omenire! Este ora 6 dimineața. M-am trezit voios, cu chef de muncă, am venit la camion și mergem către Trento. Am pus toate cele ce era de pus la locul lor, am băgat cardul în tahograf și la drum vitejii mei. Este ora 6:10 și Sorinel începe să iasă pe Cerulescu, că nici nu pot să vorbesc cu așa de diminețescu. Și am decis să vă iau din nou cu mine în călătorie astăzi, o zi de miercuri. Am un container sus de 20 de picioare de dus undeva prin zona Trento, nici nu m-am uitat bine pe adresă. Zice că la Nave San Rocco, Trento. Acum vedem noi unde ajungem. Voi stați aproape aici de mine, că sperăm să fie totul ok, ca de obicei. Problema e că astăzi în zona acolo au anunțat ceva vijelii cu grindină, cu pietroaie, cu cataroaie. Sperăm să nu vină. Și dacă este ploaie, cum au anunțat, să vină curată de la Dumnezeu, fără intemperii, că n-avem nevoie. Uitați ce bine e când e liniște, când e curat, când e frumos. N-avem nevoie de pomi rupți, de mașini cu geamuri sparte din cauza la grindină și așa mai departe. Gata, am pus pe GPS destinația și credeam că e mai departe. Am 215 km, asta înseamnă 3 ore. Cred că am plecat cam dimineața la 6:10. Mă gândeam că fac mai mult, vreo 4 ore. Deci 3 ore, 7, 8, 9, hai să zicem 9:30 sunt acolo la destinație. Și așa n-aveam nicio programare cu vreo oră fixă, ceva să ajung. Era la voia întâmplării, dar nu știu de ce am calculat eu că aș ajunge 10:30 și am zis să plec pe la 6:10, da. Trebuia să plec mai târziu, ca de obicei la programul meu la ora 7. Dar n-are nimic, că cine se trezește de dimineață, departe ajunge, știți cum e vorba noastră. Mamă, dar ce geam murdar am, l-am șters eu, dar rămân urme din astea, trebuie să mă opresc să-l curăț, că nu-mi place cum se vede, mai ales când bate soarele. Da, hai cu bună dimineața și cu un răsărit de soare frumos așa de la Italia și pune și voi o apreciere la videoașul ăsta să meargă și el bine în față, așa cum să trebuie. Deci traseul meu astăzi este Fiorenzola, Brescia, Peschiera del Garda, după care fac stânga, Salo sau nu mai știu cum se numește exact și urc în sus către Trento, după Trento încă vreo 15 km, ca să zic așa, până la destinație. Și acum doar ce am ajuns în dreptul Bresciei, că de la noi până la Brescia pe autostradă sunt aproape 70 de km. Mi-e dor de Brescia. Ce să zic, un oraș care l-am vizitat o singură dată după mulți ani de când suntem în Italia și pur și simplu ne-am îndrăgostit așa noi, cu toții din familia noastră, ne-am îndrăgostit de Brescia. Nu ne așteptam să fie atât de frumos, să aibă atâtea atracții ca și frumusețe și culturale și ca arhitectură, dar o să revenim din nou și cu siguranță o să mai facem vlog de aici, pentru că e un oraș foarte frumos și a devenit unul dintre preferatele noastre. În altă ordine de idei, în weekend am fost la curte și 2 zile am fost la mare. Iar duminică ne-a pus Dumnezeul nostru să mergem și noi așa pe plajă, pe malul mării, la mers așa. Și am făcut undeva la 3-4 km dus întors și am o febră de musculară la gambe, de ferească Dumnezeu. M-am băgat eu în depășire cu containerul ăsta, dar n-am avut timp să-l fac pentru că aici trebuie să iau intersecția asta, să mă urc pe A4, direcția Verona, adică
până la Peschiera del Garda. Așa, și spuneam că am mers vreo 4 km așa, 2 dus, ne-am oprit, am făcut un popas de vreo jumătate de oră, am băut un aperitiv, un aperol și după aia înapoi iar vreo 2 km, dar nu știu dacă te afectează așa tare la musculatură mersul cât mersul un pic prin apă, că am mers așa prin apă, până la gleznă, prin nisip și cred că depui un pic mai mult efort decât ai face mersul normal pe stradă și încălțat cu încălțări, că acolo am fost desculț. Dar în fine, întrece, nu-i problemă. Ia să vedem ce găsim noi pe A4. Haide, domnule, haide, că de data asta te iau mai în zbor, așa că eu sunt mai ușor ca tine de data asta. S-ar putea să găsim un pic de aglomerație, că știți, asta este autostrada care leagă Franța, să zic așa, de la Torino, Franța cu mai multe țări, Austria, Elveția și tot așa, Slovenia, drumul către România. Sper să nu găsesc, dar oricum am plecat dimineață, sper să-mi doar dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva, vreun accident, ceva. În rest, sper să nu găsesc mare blocaj și bine, ar fi bucata asta până la Peschiera, că după aia se eliberează, fac un pic de național, pentru că tai așa un colț față de cum s-ar duce autostrada, care ar fi un pic ocolitoare, și mă bag și eu, ca muscan lapte, ca să nu zic altfel, în discuția despre România și economia României, pentru că știți că ultimul vlog care l-am făcut de la muncă v-am cerut și eu așa idei de afaceri, dacă aș putea investi, dacă nu, care ar fi riscurile, ce s-ar putea deschide în România, ce s-ar putea face, în ce s-ar putea investi fără mari riscuri. Și am primit de la 90% din persoane: investește acolo unde e sau stai potolit, în România nu e de investit, cheltui banii degeaba, nu o să meargă nimic, nu merge nimic în România. Și acum întrebarea mea este: cei din România care au afaceri, cum se descurcă dacă nu merge nimic? Toată lumea e falimentară în România, toată lumea se închide, că nu înțeleg din ceea ce mi-ați relatat voi, cei care sunteți pe teritoriul României acolo acasă. Cam așa se înțelege că e o țară ratată, ca să spun așa. Eu văd că merge țara din ce în ce mai rău și economia, cel puțin din cauza politicilor, că și aici e o problemă. Eu nu vreau să creez discuții și polemici, că mulți vin, te bași tu în politică, știi tu ce, știi tu șofer, dar poate eu știu mai multe ca alții. Dar părerea mea ar fi așa și cu politicii ăștia, că văd acum un război acolo între partide. Au dat guvernul jos, guvernul Bolojan, au dat guvernul jos, să căcăie pe ei că nu se înțeleg. AUR nu vrea la guvernare cu nu știu cine, PSD nu vrea la guvernare cu AUR și cu PNL. Minoritățile nu vor la guvernare cu ceilalți. Băi, eu nu înțeleg care e situația acolo, că până la urmă toți politicienii ăștia, toți guvernanții ăștia care conduc țara asta, a noastră, că până la urmă, chiar dacă suntem plecați peste hotare, e țara noastră, ne doare și pe noi undeva, nu? Că de-aia am și plecat, din cauza problemelor care au fost și s-au agravat pe parcursul anilor. Ei chiar nu înțeleg că până la urmă ei sunt plătiți din banii noștri, ai contribuabililor, ai noștri, nu ai mei, că eu nu mai contribuiesc la bugetul României, dar a celor care sunt în țară. Cum să faci tu atâtea figuri? Nu fac guvern cu partidul nu știu care, nu fac cu PSD-ul, nu fac cu PNL-ul, nu fac cu AUR. AUR e așa, PNL-ul e așa, PSD-ul e așa. Bă, de ce mai stați acolo? Nu știu, părerea mea, indignarea mea este că de ce mai stau acolo? Sunt plătiți din bani publici, din banii românilor. Ce mai căutați acolo dacă nu sunteți capabili să creați un guvern, să ajungeți la o înțelegere, să faceți niște tratate între voi, Dar problema e că nu vă lasă Ciolanu, că ăla vrea ministerul nu știu care, ăla vrea Camera Deputaților, ăla vrea Camera de Senat, ăia nu știu ce județe vrea, ăia nu știu ce comune și așa mai departe. Dar normal ar fi să găsiți o cale de mijloc și de liniște, ca să zic așa, să vă înțelegeți între voi, să vă puneți de acord, că până la urmă asta e menirea voastră, să găsiți soluții ca țara să meargă înainte, nu? Că de-aia sunteți puși acolo de români, de noi, de toți care v-am votat, nu? Cu speranța că o să faceți legi bune, că o să puneți economia pe roate și o să meargă țara bine. Dar voi ce faceți?
în loc să, cu toate că ați mâncat și din ciolanul ăla și n-ați mâncat și ce ați face voi acolo, ar trebui să puneți țara pe roate. Dar voi, din contră, o îngropați într-un scandal și într-un balamuc și cu președintele, că e strâmb, că e drept. Lăsați-l, Doamne, iartă-mă, în pace, că până la urmă eu nu țin cu Nicușor, că nu l-am votat. Dar lăsați-l în pace, că n-are el mare atribuții, nu-l mai băgați atâta în seamă, lăsați-l în plata lui de președinte acolo și faceți voi ce e de făcut. Prim-ministru, guvernul, parlamentul, că voi faceți, că aprobă el, că ne aprobă, contează foarte puțin. Până la urmă, economia țării nu e în mâna președintelui, că economia țării e în mâna guvernului și a parlamentului, nu? Sau cel puțin așa gândesc eu cu creierul ăsta al meu prost, că atâta mă duce pe mine mintea, nu? Eu nu știu, oamenii ăștia cât mai rabdă care sunt în țară acolo, ieșiți, fraților, în stradă și dați-i jos până la urmă pe toți, trebuie schimbați cu totul. Păi, băi, noi v-am trimis acolo să faceți legi, ce înseamnă aia? Și-au luat vacanță 2 luni de zile. Nu fac alianță cu nu știu cine, nu votez, mă abțin. Niște prostii de te doare mintea. Și cine are de suferit? Omul de rând, că până la urmă oamenii de afaceri sau guvernanți, parlamentari, ce sunt ei acolo, îi doare în spate că merge țara sau nu merge, că ei au afacerile lor, au combinații de ani de zile, au saci de bani în spate pușcă, așa este, ăsta este adevărul. Iar omul de rând ce face? Se sufocă în datorii, în taxe și în probleme și în nervi și nu știe pe unde să mai scoată cămașa ca să treacă luna cu bine, nu? Acum mulți o să ziceți, băi, te-ai băgat, te bași tu în politică, faci tu. Asta e părerea mea. Acum dacă greșesc sau dacă sunt contra altora care au altă părere, asta e, fiecare are opinia lui. Dar mi se pare că nu e normal, nu e demn ceea ce se întâmplă la noi în țară. Și încă o dată mă repet, mă doare că e țara mea și 90% din cauza lor am plecat de acolo. N-am plecat așa că, vezi, Doamne, mă duc eu să trăiesc în Italia de dragul Italiei. Că habar aveam eu ce e Italia și cum arată Italia și cum este economia Italiei pe timpul când am plecat eu din România. Am plecat cu ochii închiși, fără oi, cum ar veni vorba aia, și aia e. Am sperat într-o viață mai bună decât în România, ceea ce s-a și întâmplat. Am avut o inspirație bună, dar, cum am spus, din cauza lor am plecat 90% din românii care suntem. Și nu mă luați acum cu de-alea, că știi că și la noi în țară, dacă aveai școală, facultate, meserie și așa mai departe. În fine, și-o dau din una în alta, ce meserie, că să mai ai. Că mă uit acum pe rețelele astea de socializare, în special pe Facebook, nu? Că acolo îi vezi contul și toată descrierea așa personală, da? Te uiți, bă, frate, acum toată lumea este creator de conținut. La profil pe Facebook toată lumea este creator de conținut. Nu mai are nimeni trecut la profil sudor, electrician, IT-ist sau ce mai știu eu. Toată lumea, 99,9%, toată lumea la profilul de Facebook are creator de conținut. Toată lumea este influencer. Influencer care și aici au devenit unii penibil rău de tot. Eu nu critic în general, n-am nimic cu nimeni. Dar când văd ce se întâmplă în online și ce vor ei sau în ce mod vor să influențeze tineretul din România și nu numai, ferească Dumnezeu. Mă uitam, de exemplu, că îl dau exemplu pe Harakiri ăsta care n-are niciun Dumnezeu până la urmă, pe Backpack with Your Life ăsta, cum se numește. A trecut el de la început era ok, da? A început cu vlogurile lui de călătorie, povestiri cu tare, era ok, îmi plăcea, chiar și eu mă uitam și îl urmăream. Băi, frate, da, de la un timp de vreme a nebunit cu OnlyFans-ul și cu site-urile astea pentru adulți. Ce vrea să influențeze el? Ca tinerii, fie de sex masculin sau feminin, să stea să intre pe site-uri de adulți? Nu înțeleg chestia asta. Și aici fac un apel către toți părinții care aveți copii. Eu știu, intrați un pic în ceea ce urmăresc ei, în viața lor așa online, ca să spun, și vedeți un pic pe cine urmărește și ce urmăresc în online-ul ăsta copiii voștri, pentru că sunt câte unii care chiar influențează foarte prost. Hai să zicem că 50% din ce este în online e ok, da? Dar mare parte, adică cealaltă jumătate, 50%, influențează prost, foarte prost. Adică lasă impresia
că dacă ești influencer, te filmezi, faci 2 selfie-uri și ai făcut un video și arăți că ai mâncat o pizza pe undeva, că e ceva wow și tinerii concep ca pe ceva wow și bun și că se câștigă bani din așa ceva și că ar putea și ei trăi ca acei influenceri. Deci eu înțeleg că lumea asta se îndreaptă mult către online, către digital, dar nici la nivelul ăsta, adică și noi ca părinți am putea să-i ținem un pic pe loc pe copii și să-i dirijăm către direcția bună, ca să zic așa. Acum, și eu am copil și se întâmplă multe cu internetul ăsta, adică și fără voia ta vede vrute și nevrute, dar un pic de control nu ar strica. Și mai am una cu influenceri, dar bine, ăștia care mă deranjează pe mine nu sunt influenceri, că cei care creează conținut, îți dau un exemplu, că testează mâncare, că așa, ok, hai să zicem că ăia cât de cât au un pic de experiență, să zicem. Dar sunt mulți care vin ei în vacanță în Italia, în Spania și mănâncă și ei 3 zile cât stau pe aici. Cine știe ce paste vai mama lor sau cine știe ce preparate vai mama lor și ies ei pe TikTok, pe YouTube, că toată lumea, cum am zis mai devreme, este creator de conținut, sau pe Facebook. Cum se mănâncă în Italia, cum e plaja în Italia, cum este în Spania, cum este... Eu am o chestie așa, n-ar fi mai bine să ne lăsați pe noi, ăștia care trăim în țările respective și care cât de cât facem ceva, arătăm ceva lumii în online-ul ăsta și adevărul, nu doar fonfeuri cum faceți voi care veniți în vacanță și de dragul like-urilor arătați ceea ce vă convine și umflați vlogurile sau ce faceți voi acolo, TikTok-urile, de dragul de a face aprecieri și urmăritori, da? N-ar fi mai bine să ne lăsați pe noi, ăștia care trăim de o viață în țările respective, să ne dăm noi cu părerea despre cum este mâncarea în Italia, de exemplu, că eu trăiesc în Italia, da? Să-mi dau eu cu părerea cât de bună este mâncarea sau cât de bun este nivelul de trai pe aici, că mulți veniți, cum vi se pare prețurile din Italia, ați venit și voi 3 zile, gata, hata, face și voi vloguri, face și voi 3 video, ați fost și voi într-o vacanță în viața voastră și vă dați voi cu părerea despre țara respectivă. Lăsați-ne, fraților, pe noi ăștia care cât suntem aici proști, deștepți, dar noi vedem și fonfeurile, și partea săracă, și partea de figuri și de orice aici, că doar trăim aici, nu? Voi ați venit și voi, gata, în vacanță și faceți și voi, în Italia, uitați cum e plaja, uitați cum e nisipul. Păi ce să știi tu, mă, că ai venit în Italia și ai fost pe o plajă că are 2 km pătrați. Păi Italia are 3000 de kilometri de plajă. Cum să faci tu comparație că așa este toate plajele din Italia sau așa este mâncarea peste tot în Italia? Acum eu știu că multora nu o să vă convină, că vezi, că ești invidios. Nu, asta e dreptatea care spun eu. Lăsați-ne, fraților, pe noi, ăștia care suntem aici băștinași, să ne dăm cu părerea. Nu ați venit voi 3 zile și știți voi toate alea despre Italia, despre Spania, despre Malta. Pe urmă vă duceți acasă în România după ce ați fost în vacanță și vă încălțați cu fesul. Hai, mă, să fim serioși. Până aici am ajuns bine pe Schiera. N-am mai fost pe drumul ăsta, că mereu vă zic vorba asta la fiecare vlog, dar am început să iau așa anumite zone ca să fac vlog, de exemplu pe camion, în care n-am mai fost de ani de zile, să mai vă arăt și vouă și mi-amintesc și eu și îmi rămân aici amintiri. N-am mai fost pe drumul ăsta, îl făceam când eram pe comunitate, că era mare parte, e drumul de intrat în Italia, când vii din Germania, din zona Bavaria, din partea Münchenului și Austria, bineînțeles, Innsbruck, și veneam periodic, așa, nu săptămânal, dar odată la 2 săptămâni să nimerea să am din partea Germaniei, Austria, să am o cursă către Italia și veneam mult pe Brennero. Și atunci veneam Brennero și făceam naționalul ăsta pe care o să intru acum, ca să ajung în zona Milano sau să-mi cobor în jos către Genova, Savona, Ventimiglia, dacă aveam, de exemplu, cursă către Franța sau către Spania, cine știe, sau pe teritoriul Italiei. Și tot erau în lucrări de 10 ani în urmă, când circulam eu pe aici, 10-11 ani, când făceam comunitate, și văd că tot în lucrări au rămas aici, nici acum n-au terminat și nici nu o să se termine, că termină una și începe alta. Bine că ai blocat-o acolo. Ba, da, mă bag și eu pe asta. Așa. V-am zis eu că am plecat prea repede, prea de dimineață,
deja e 7:34 și mai am o oră și 10 minute și ajung la destinație. Asta înseamnă că la maxim 9, sunt la destinație. Da, e bine că termin repede, descarc acolo, n-am nicio încărcare, să zicem așa, după ce rămân gol, dar poate între timp, în drum către casă, îmi găsește ceva. Dacă nu, mai fac ceva la noi pe zona, acolo, pe teritoriu. Niciodată n-am înțeles chestiile astea ale Italiei cu străzile, cum sunt concepute. Acum, nu sunt eu arhitect, proiectant și așa mai departe, dar mi se pare o mare prostie. Cobor după autostradă, ați văzut, am coborât, am luat-o în dreapta, am trecut prin casa de plată, am trecut pe sub autostradă, am făcut din nou dreapta, acum trec din nou tot cu dreapta pe sub autostradă și cu stânga, iar pe lângă autostradă și luăm naționalul către Afi, către Verona. Am greșit eu, Salo. Salo este în partea Bresciei, când am zis mai devreme că merg pe național către Salo. Am încurcat tițele, domne, am încurcat tițele. Uite ce frumos se vede pe dreapta aici palmierii cu proșii ăștia, chiparoșii ăștia, cum le zice la tipul ăsta de tuia înalți, așa frumoși. Frumos, da. Și am intrat pe naționalul către, bine, nu către Verona, eu practic merg către Afi. Duce și către Verona naționalul ăsta, dar eu mă îndrept către Afi, către Trento. După care o să luăm autostrada de la Afi, o să luăm A22, vestita autostradă Brennero. Aici, în regiunea asta Trentino Alto Adige, în Trento, e zonă renumită pentru mere, pere, struguri în general, e plin totul de vii și foarte, foarte multe livezi de mere, pere, piersici, nectarine. Aici vin o groază de conaționali de-ai noștri care vin să lucreze sezonieri, cei care nu aleg să părăsească România și vin decât așa pe sezon, câte 2-3 luni de zile la mere, la struguri. E plin. Pe toamnă, când se coc poamele, e plin aici de conaționalii noștri care vin sezonieri. În altă ordine de idei, că mă repet din nou cu vorba asta, a început să crească prețul motorinei din nou în Italia. Căzuse vreo o săptămână în urmă, a fost undeva la 1,80 euro, până la 1,80 euro a scăzut, a ținut așa undeva la 2 săptămâni, iar acum de o săptămână, bum, 1,96 euro, 1,99, 2 euro, depinde de la stație la stație. Nu știu ce naiba se va întâmpla cu războaiele astea și cu nebunia asta în lume, că toate chestiile astea le suportăm noi oamenii de rând, cum am spus și mai devreme, de România, cu criza politică, ce se întâmplă acolo în România, că o suportă mare parte oamenii de rând, așa în general, în toată lumea suportăm toate porcăriile astea și că nu se mai satură ei de bani, nu se mai satură de acaparat teritorii, nu se mai satură de furat petrol de la altă țară și așa mai departe. Nu dau eu nume că nu sunt eu în măsură, dar așa ca idee. Pentru că te aduce în stare să te enervezi, să le spui pe toate, să chiar dacă câteodată nu deranjezi, dar te aduce în stare în situația să vorbești, să te descarci, că până la urmă n-avem noi mare putere să schimbăm ceva, n-avem șanse să facem noi ceva în lumea asta, că suntem prea mici ca și entități, așa, ca și mașinării, ca să zic. Suntem o mașinărie umană fără putere și n-avem noi mare putere să schimbăm, dar măcar ne mai descărcăm și noi așa, ne mai zicem unii cu alții, pe vloguri, pe fiecare pe unde apucă. Trebuie să stau eu mai liniștit, că de aici începe depășirea interzisă la camioane și îmi stă mai bine cu permisul în buzunar. Că știți că pe aici prin Italia, în Italia, dacă depășești pe interzis, adică unde este depășirea interzisă, pe lângă amendă, ți se suspendă și permisul pentru vreo 3 luni de zile, dacă nu greșesc, 2 luni, 3 luni, care ați avut probleme sau știți mai bine, spuneți perioada, dar din câte știu eu, vreo 3 luni de zile și este și amendă vreo 370 de euro. Asta o știu pentru că când făceam comunitate, era frică mare, mai ales pe Brennero ăsta, care o să ne urcăm și noi acum, autostrada asta A22. E toată, are vreo 300 de kilometri, Modena până în Austria, până pe Brennero și pe toată bucata este depășirea interzisă la camioane.
mamă, și toți când veneam stăteam cu o frică că vă dați seama, îți ia permisul, ce faci? Bine, un avantaj, cei care fac comunitate, între ghilimele un avantaj, că odată ce ți-a luat permisul nu mai este un avantaj, dar este o mică portiță să poți să te duci la chestură pe raza unde ți l-a ridicat într-o zi, 2, 3, atunci rapid, faci o cerere, ți se dă permisul înapoi și faci o cerere și o declarație pe propria răspundere că nu conduci pe teritoriul Italiei și ți-l dă înapoi. Ți-l dă înapoi și poți să conduci restul Europei acasă, în România, dar pe teritoriul Italiei figurezi cu permisul suspendat. Și plus că și amenda mare, 370 de euro, o groază de bani. Așa că mai bine trebuie să stăm potoli în banca noastră. Deja am exagerat cu vorbăraia pe vlogul ăsta. Într-o oră și ceva de dimineață am vorbit 30 de minute. Cam mult. Am exagerat de data asta, că nu eram eu așa vorbăresc dimineața la prima oră, dar vezi, mai nervos, mai indignat, mai de dragul vlogului, mai de a face conținut. Acum mai îmi place și mie câteodată să vină hate-ul așa, știi, că mai avem și noi pe aici cât un hater de ăsta, hater, să vină haterii, hateriștii, să vină la noi pe canal, că avem nevoie să creștem și cu hate, cu comentarii de hate, așa cresc rețelele de socializare mai nou. Și tu la hate trebuie să răspunzi cu ironie, că dacă nu răspunzi cu ironie, înseamnă că n-ai făcut treabă. Și atrage ironia, hate-ul, ca să le dai subiecte din astea să te facă în toate felurile, îi atrage. Și așa faci și urmăritori. Și după aia, ușor, chiar dacă vin pe bază de hate pe canalul tău, fie YouTube, fie Facebook, fie TikTok, chiar dacă vin pe bază de hate, de ironie, după aia ușor îi dresezi, că se modelează după tine. Ușor începe să le placă un vlog, al doilea e și mai interesant, până ajungi să spună haterii că mamă, ce vă iubim și ce vă adorăm, nu? Nu vă jurați! Gata, am ajuns la casa de plată aici, am terminat Naționalul, că e o bucată scurtă de, nu știu, 10-15 km, nu mai știu exact. Și luăm din nou autostrada Brennero A22. Hai, te deschizi? S-a deschis. Yes. Și oficial intrăm pe autostrada către Austria, Innsbruck, Germania. Mi-e dor de țările astea, ce le-aș vizita, dar problema e că nu am timp, nu am atâtea concediu. Uite, ăsta cu laptele până să pune el în mișcare, și mai devreme vă spuneam că autostrada asta e depășirea interzisă la camioane și nu trebuie să fac nicio prostie, stai George potolit că nu te grăbești, ești deja în anticipo cu cursa. Așa că stai calm, după el aici, abține-te. Și spuneam că ce dor îmi e de Austria mai puțin așa, da, de Germania. Uite, cine este până în 7,5 tone, la 5-6 tone se bagă, vedeți? O să depășească. Noi după 7,5 stăm la rând, stăm la coadă. În fine, în special de Germania îmi e dor. Aș vizita așa câteva orașe, vreo săptămână, 2, nici n-aș pleca de acolo. Ce zice aici? Că dă și în germană și în italiană. Divieto de sosta sulle piazzole salvo per emergenza. Da, adică e interzis să te oprești să staționezi aici în SOS-urile astea. Aici e tare pe autostrada asta că e tot ce afișează pe televizoarele alea e și în italiană și în germană. Dar frumos, ca regiune, Trentino Alto Adige, foarte frumoasă ca regiune, îmi place. Munții ăștia alți sunt fenomenali și mai ales cum e făcut autostrada asta, se vede așa toată splendoarea lor, e ceva de vis frumos. Și pe dreapta, cum am spus mai devreme, vii și li vezi de meri, peri și așa mai departe. Și alte nații de pomi fructiferi. La începuturi, primele curse când veneam în Italia, mă tot întrebam, bă, ce se întâmplă cu parapeții ăștia, vedeți, stânga-dreapta? De nu îi vopsesc ei, îi țin așa ruginiți în halul ăsta, ăștia chiar așa nu au bani să-și întrețină parapeții ăștia, guardarea ăștia, cum îi numesc ei aici în Italia, de pe autostradă, mai ales că, Trento, Trentino, Alpi, Munții Alpi, nu se poate chiar așa. Dar problema nu era a banilor, că nu au bani să întrețină sau că nu vor să o revopsească. Parapeții ăștia au fost creați special, așa, pe toată autostrada asta A22, de la Modena până la graniță cu Austria. Au fost creați, ai mă, ce faci, mă, n-ai răbdare să vezi când găsești și tu o portiță liberă să te bagi așa. Au fost creați special cu această peliculă de rugină, cum ar fi,
Este o coroziune care au creat-o ei intenționat, care protejează fierul să nu ruginească. Și zic ei că ar fi două motive de ce au făcut așa. Una la mână, că intervin foarte puține costuri de întreținere, că aproape că nu se strică niciodată fierul ăsta, și ar fi și o chestie că chiar dacă se zgârie, să zicem așa, se regenerează între ghilimele, adică s-ar forma din nou coroziunea asta, crusta asta de rugină în automat și își formează din nou, din cauza aerului în contactul cu apa, își formează din nou crusta asta aparent, care zici că înseamnă că e rugină, și se protejează singură, cum ar veni. În fine, și care implica mai puține costuri, revopsire de la nu știu câți ani la nu știu câți ani și așa mai departe. Și a doua parte zice că dă bine peisajului, că e zonă montană și că imită și un pic lemnul. Adevărul că dacă nu, la prima vedere așa, dacă nu te uiți prea atent, ai impresia că sunt făcute din lemn. Acum, asta am citit eu că ar fi istoria acestor parapeți ruginiți, cum îi văd eu din punctul meu de vedere. Dar uite că sunt la fel, sunt intacți, neschimbați de 12 ani de când circul eu pe aici. Sunt la fel, n-au ruginit deloc. Dacă știți voi altă istorie, vă aștept la comentarii să-mi dați de știre, dar eu cam asta știu. Ia uite că am ajuns și la Trenton Nord. Doamne, mi-aduc aminte ultima dată în zona asta, aici am mai fost acum vreo 2 ani în urmă. Care sunteți mai vechi pe canal, știți vlogurile care le-am făcut la târgurile de Crăciun la Bolzano și Merano? Cam de atunci n-am mai fost eu prin zona asta pe aici. Bineînțeles că Bolzano e mai sus decât Trenton Nord. Eu aici la Trento trebuie să ies după autostradă și mai am 8 km și ceva până la destinație. Sper să nu mă bage prin cine știe ce coclauri pe aici, cine știe ce străduțe, dar din ce am văzut eu ar fi destul de ok strada până acolo la destinație, dar peisajul te lasă fără suflare, rămâi așa cu ochii, rămâi uitat așa, tot te uiți și parcă rămâi cu ochii la peisaj, așa, nu-ți mai vine să te uiți la nimic altceva decât peisajul ăsta, munții ăștia, când îi vezi în fața ta așa mari, vai de capul meu. Deja începe ușor, ușor, interzis 12 tone, cu excepția încărcării, descărcării, mai îngust. Știam eu că ceva trebuie să apară pe aici, ceva trebuia să apară. 12 tone. Mamă, cum sunt merii ăștia aici pe dreapta, plin, ciurciumelii așa pe crengi. Ferească Dumnezeu. Ce l-o dea, bă, frate, ce l-o dea să mănânce? Ce îngrășăminte o băga în ei, în pome ăștia, face culturile astea așa, face producția asta de mere în neștire așa. 33 de tone la dreapta. Asta înseamnă că e un pod, n-am eu treabă, eu trebuie să merg înainte. Ce-mi plac mie semafoarele astea cu timp, aici sunt foarte răruțe în Italia. Foarte răruțe. Ce ai pățit, tată? Ce s-a întâmplat? Ai încurcat străduțele, de Lituania. Hai că-ți fac loc să te dai. Hai, așa că eu mă duc înainte. Non lo so. Ma quanti chilometri c'hai fino a destinazione? 2? Sei grosso, sei troppo grosso. Mă întreba pe limba lui acolo, ăsta nu știe 3 boabe lituanianul. Dar el cu camionul de 40 de tone n-are voie aici, trebuie să găsească altă cale de acces. Nici nu știa să spună până unde, cât mai are până la firmă. Ce să-ți fac, tată? Eu nu înțeleg lituană, trebuie să învăț toate limbile acum ca să vă înțeleg. Dar problema e că nu prea avea unde să se întoarcă acolo, doar să dea cu spatele la semafor pe podul ăla și... E urât, când te arunci cu capul așa și nu te uiți înainte, nu-ți faci traseul, e urât. Măcar eu sunt mic, eu am 11 metri cu totul. Sunt doar camionul și mă întorc oriunde și aici. Dar când ai 17 metri și 40 de tone, e mai nașpa. Oricum, destinația mea e undeva la stânga, o străduță trebuie să fac. Mai am 700 de metri și ajung. Se termină și bateria la cameră între timp cât am vorbit. O bag la încărcat cât o să stau aici la descărcat. Op, stai ușor că aici e Maso del Gusto. Opa!
Opa! Este ceva, o mică fermă aici unde trebuie să ajung eu. Ia uite perele, ce roșii sunt în pomul ăsta aici pe dreapta. Ia uitați și voi ce frumoase sunt și mari. Hai să mergem să vedem cum e treaba aici. Avem noi loc sau nu avem loc? Mi-a zis numărul 2. Pe numărul 2, în dreapta oricum n-am unde să mă duc, că deja e câmp. E câmpeanu. Cred că aici e. Oricum, dacă nu mă întorc înăuntru la ei. Bottega del Maso. Și eu am aici Maso del Gusto, ăsta este. Aici e. El zice numărul 2, dar pe stâlpi ăștia n-are niciun număr, n-are pus nimic. Intru și eu aici așa, pe nesimțitul. Poate dă și el o lădiță de mere, de pere, de ceva. Ar fi ceva, nu? Ia să vedem că mă dau jos. Hai, ne auzim după. A few moments later. Gata, am descărcat containerul, ăsta este. Am strâns totul, m-am și afumat un pic la butoiul ăsta în care își dă foc la cartoane, ce n-ai bard aici, miros tot nu mai afum. Eu mi-am făcut treaba, acum să-mi semneze documentele și plecăm de aici, din priveliștea asta frumoasă. Hai că m-am plâns eu că m-am afumat, dar măcar nu m-am afumat degeaba, da? Cu rost. Nu plecăm nici de aici cu mâna goală, ca de obicei. Un suc de mere bio la 1 litru, mulțumim frumos de cadou și plus o pungă de galete, se numesc ele, de mais integral, bio, bineînțeles. Astea sunt, știți, nu știu cum să le spun, sunt așa rotunde, sunt făcute din orez normal. Practic zici că este polistiren expandat așa, umflate. Numai că astea sunt făcute aici de ei în casă. Ia uitați și voi cum arată. Practic este din porumb, cred că cum ar fi floricerele, decât că sunt presate așa, turtite. Astea sunt moartea Alinei. I-a cumpărat din alea, polistiren din ăla expandat de la magazin, de obicei. Dar când le vede pe astea diseară, abia aștept să-i văd reacția și dacă sunt bune. Așa că am câștigat ceva și astăzi, n-am muncit degeaba. Păi nu iau eu un măr direct de la sursă, voi ce ziceți? Dacă tot am intrat aici, măcar să luăm și noi unul, două, ca să fie treaba, știi? Gata, ne punem la drum, am furat și mere, n-am nicio încărcare deocamdată, a zis să viu către casă, poate între timp găsește ceva. Ia uite cum e merele astea, pomii ăștia plini pe stânga aici, ferească Dumnezeu. Așa că dacă ne găsește ceva bine, dacă nu, gol, acasă și vedem după amiază, că sigur în zona acolo ceva cumva ne dă, nu ne lasă așa să scăpăm noi ușureanu. Hai la drum, tată! Am vrut să iau autostrada înapoi la Trento Nord aici și era o deviațiune, cred că ceva închisă, să poți să te întorci către Modena. Așa că am luat-o pe național pe aici, poate până la următoarea ieșire, cred că dacă aici eram la Trento Nord, până la Trento Centru, poate găsesc și eu un bar să mă opresc la o cafea, că vrea și pipota mea așa un pic de cofeină, să băgăm la mat. Dar până atunci dăm să meargă, ne bucurăm de priveliște și dacă găsim, dacă nu ne băgăm la autogrill. Mai simplu. Nici aici nu te lasă. Și aici deviațiune Modena. Păi unde mă, frate, pe unde să mă duc? Tot pe statală, mă duc tot pe național, dă-o încolo. Mergem mai înainte, până la Trento Sud, dacă nu ne lasă nici aici la centru. Ferească Dumnezeu. Modena, deviațiune Modena. Modena mergem, mă, dacă voi ziceți pe aici, la Modena mergem pe aici. Până munți, până coclauri. Să pierdem timp, facem kilometri în plus. Astăzi se întâmplă ceva cu toate casele astea de plată. Vedeți că e coada aici, dar mulți stau la coadă, dar n-au fost atenți că era un indicator și era interzis camioanele peste 3 tone jumate, deci de la 3 tone jumate în sus, să iei autostrada de la Peschiera către Milano. De intrat am intrat aici, ați văzut când am venit către Trento, dar înapoi nu te lasă. Cred că sunt din cauza lucrărilor despre care vorbeam mai devreme, că nu se mai termină. Așa că sunt nevoit să fac strada națională până la Sirmione, dacă nu chiar până la Desenzano. Bine, oricum nu mă grăbesc, că n-am nimic deocamdată, niciun mesaj, nimic de muncă, așa că o luăm așa la pas. Trebuie să ne oprim să facem și o oră de pauză de masă la prânz, că s-a făcut 12 fără 20. Ia uitați ce frumos e aici. Aici se termină Lago di Garda. Lago di Garda, aici se termină și de aici încolo se varsă în râul Po, de la Peschiera di Garda. Bine, mai la vale încolo, nu știu cum se numește exact, dar aici e capătul unde se termină Lago di Garda. Ia că am ajuns la noi în zonă și am schimbat utilajul. S-a făcut 3 jumate și m-au trimis repede până nu închide o firmă aici la ora 4 lângă noi, la 5 km aproape, să iau un palet, mai exact o cutie mare, mai mare, așa de 2 metri pe 1 metru, ceva de genul,
și n-am mai plecat cu camionul. Am luat furgonul ăsta, dar să mă bată mama. Ia uitați-vă și voi ce e pe el, e dezastru pe camioneta asta. Bineînțeles, e mașină de serviciu, de firmă, e o călărește care mai de care apucă. E belea. Mă grăbesc repede să termin până la 4 și 10, pentru că de la 4 și jumătate au anunțat iar vijelie cu grindină, cu intemperii din astea. Am și scuterul afară și să ajung acasă, că vă dați seama, dacă nu trebuie să stau pe aici până se oprește, că dacă sunt cu scuterul, udă mă face loarcă! Deci nu știu ce se întâmplă cu vremea asta, dar e belea. Am băgat și mașina în garaj, am și scuterul acolo în spate, dar nu se mai închide pentru vreo 30 de centimetri. Las garajul deschis așa că oricum nu se întâmplă nimic. Până trece primejdearea, adică, nu știu, o jumătate de oră, o oră. Că de obicei nu ține mult, cam așa ține. O jumătate de oră, 20 de minute, hai o oră maxim. Dar acum cred că o să vină prăpăd. Nu știu dacă auziți voi, dacă se prinde pe microfon, dar de o jumătate de oră se aude du-du-du-du-du-du-du-du-du, ca și cum ar fi cu tremur așa puternic și se pregătește bine rău de tot de așa ceva. Uitați-vă și voi. Sperăm să vină ploaie, apă, dar să vină curată, fără piatră sau dacă o veni să vină cât de mică se poate. E bine, ne uitați și pe mânza mea în sfârșit. O vedeți și pe ea astăzi. Începe, da? Hai să ne băgăm la adăpost și să stăm cu ochii pe geam și să ne rugăm la Dumnezeu să dea cât mai lejer. Mamă, de ce a început? Ferească Dumnezeu! Noroc că am închis și geamurile duble de afară. A început deocamdată vântul puternic și ploaie. Nu e pericol, dar sperăm să nu fie mai mult. Oricum o să vină urât la ce s-auzea du-du-du-du-du-du-du-du, venea așa ca un tunet puternic, ca un cutremur, o să vină urât. Sperăm că nu. Stăm și ne uităm la meci. Anglia-Argentina și Izabela ne-a pregătit aici o surpriză. Nici nu ne-a lăsat să ne uităm, să vedem ce ne prepară. Vai de mine, ce culoare ai făcut, dragă! Ai învățat să faci și aperol? Hai să văd să gust. Mamă, dar ăsta al vostru fără alcool? Chiar ca ăla care l-am băut la bar acolo. Să știți că Colorat așa. a plouat cuvânt așa mai tare, dar a fost curat, n-a fost cu... N-a fost piatră, a fost liniște. Da, a fost bine. Vântul și bun, numai că sucul e, știi cum e? Ăsta care l-am luat de portocale e așa amar, știi? Dar era dulce, nu știu. Păi știi de ce, mă, ăla era... Suc. Era de mango, ăla nu era de portocale. Am văzut și eu ceva cu mango în seara asta când m-am uitat. Acum Era de mango. Cu mango, să mai faci. E că nu e rău. Da, e bun, păi da. Stai că acum am să vă dau și eu ceva. Că n-am vrut să vă dau până la ora asta. Vrei să te filmezi? Nu mă filmez, de ce? Mă filmez eu singur. E ceva care ție îți place, dar e naturale, da, nu e de alea ce mănânci tu. Păi mănânci și tu. Ia. Galete de-astea bio. Da, e făcute Da. de la o de-asta de olivadă, de mere, de pere. Ia uite, direct din pom. Dar trebuie spălate, că stropite, îți dai seama. Așa, și mai mi-a dat și o sticlă de Suc. suc de mere, tot așa bio. Maso del gusto, așa se numește. Dar eu sunt curios să vedem cum sunt astea față de alea de... Deci că sunt de polistiren. Mai bune. Vezi că sunt și mai subțiri. Păi zici că e ca popcorn, așa, că e din mais. Nu știu, zici că sunt cu ciocolată. Din porumb. Chiar dacă, sau nu sunt. Care ciocolată. Nu. A venit miros fain. Frumos. Ia să iau așa. Aș de viață, nene, nu scalea. Mamă, și că e popcorn, direct. Asta îmi place și mie. Zici că ție e îți plac, popcorn. Bine, că astea de mais sunt mai bune decât alea de Alea de doar. orez, da. Astea sunt mai Zici că crocante. e polistirenă la orez expandat. Așa că astăzi n-am muncit degeaba. Mă bucur că vă place. Dragilor, ăsta a fost vlogul. Ne luăm la revedere. Ne vedem data viitoare. Ciao! Pa!